în pragul revenirii sale. Din toate câte scrise în cronici și minuși avertizmente, scriitorii cei mai dornici n-au înscris așa momente. Cine a crezut că sunt păstrate omenirii ca semnale pentru noi ca să ne arate ziua revenirii sale? Și prin toate aceste grații și favoruri ce ni-s date, vrând acestei generații un salut să-i dea prin toate. De le-ai fi pusă întrebarea, când vorbeai de a ta venire, când credința cea mai mare pi va oare în omenire? Ți-ați fi răspuns nu numai unul, și chiar mii de abia în cale, când vor fi văzute în lume semnele venirii tale. Când apare va natură și sub ochi le va fi pusă tot ce scrie în Scriptură și tot ce tu ai spus, Iisuse. De le-ai fi pusă întrebarea, ăsta le-ar fi fost răspunsul, dar n-ai făcut încercarea că-și le cunoșteai ascunsul. Nu știu, au luat-o în glumă când le-ai pus o întrebare, când vei reveni în lume vei găsi credință oare? Ei pe treapta cea mai înaltă ne vedeau că o să ajungem, nu puteau ei crede asta că într-un har bogat ne stingem. Într-o era așa bogată, cu semnale de trezire, era binecuvântată pentru planul de răpire, era harului cum scrie, era marilor concepții, era ploi ce ai târzie, era liberei concepții. Pe noi ne purtau în doruri toți profeții văzătorii, vremuri pline de favoruri, pentru noi s-au păstrat glorii. Noi eram văzuți în vise, salutați de generații, genii vrutau să se închine, să primească aceste grații. Ei credeau că văzând ceasul, că-i grăbiți spre miezul nopții, auzând mirei lui glasul, se vor deștepta cu toții. Însă, azi creștinătatea, cei din pragul de răpire, ei în loc să se îndemne, mai mult cad în ațipire. Dacă ai spus de o ațipire, pilda cu 10 fecioare, astăzi faptul nu ne miră. Unii dorm, stând în picioare. Și nu-s clipe și nu-s ceasuri de când dorm și nu le pasă, pot să audă mii de glasuri, dorm ca viermi de mătasă. N-au strigare, nici semnale, n-au nici doruri de uleiuri, pentru ei sunt vorbe goale, toate-s numai obiceiuri. Și în somnul lor păcatul îi îmbiate cu așa vise, că ar fi greșit în totul de le-ar crede cum sunt scrise. Căci cuvântul, adevărul, nu în literi să înțelege, pentru noi astăzi harul, nu suntem sub vechea lege. Sub pretextul înțelepciunii, socotindu-le ca dogme, sunt atâți care fără frică transformă credința în forme. Și așa creștinătatea zi de zi taie din cruce, reducând din greutate, mai ușor s-o poate duce. Astfel, cei ce an de-a rândul stăruiau în ruși și posturi, au ajuns să-i poarte gânduri că sunt toate fără rosturi. Ieri zbura purtat de haruri într-o stăruință vie, astăzi neagă până și carul ce l-a înălțat pe Ilie. Ieri un purtător de arme, ieri cu darul înțelepciunii, astăzi o ajuns să sfarme până și altarul rugăciunii. Ieri prin el dezlega Domnul tainele din adunare, astăzi neagă până și semnul ce-a fost dat la cinzăcime. Ieri în casa lui străinul găsa pat și găsa masă, astăzi oaspeții creștinul în prag la templul îi lasă. Ieri Avram vroind să-i cheme, la străini le facea plângeri. Azi nepoții tăi Avrame i-ar chema de-ar ști că sângeri. Poate dacă ar ști că sângeri sau chiar Domnul în persoană,
cum s-ar mai preface în grabă ca și sfinții din icoană? Mulți sunt cei ce au în viață două fețe ca Sanfira, privește omul la față și apoi își întinde mâna. Îl măsoară după haine, după grade, după nume și apoi cât de bine îi pare dacă e văzut și de lume. Mai ales când face o milă, cum ar vrea ca toți să-l vază, darul și-l întinde în silă și cu gura trâmbițează. Ăștia-s norii fără apă, pomii ce ocupă locuri, le place morții să-i dezgroape și să aprindă aurii focuri. Și să-i vezi pe aceștia în templu, cum ai cântă și se închină, ar fi bun dați de exemplu dacă nu i-ai ști neghină. Dacă lauzi totul-i bine, totul lasă cum ți-e dorul, totul lasă după tine dacă nu-i atinge amorul. Dar de încerci, numai în glumă să-i spui starea unde îl duce, ți-ai făcut dușman de moarte din fratele tău de cruce. Și apoi el știe să urască cum în lume nu-i măsură, el e în stare să dospească ani de zile crunta ură. Pentru trup, el ce nu face? Îl îmbracă, îl ajută, îl îmbracă cum îi place după moda apărută. De când Domnul a creat lutul, toate și-au păstrat făptura, numai omul schimbă portul și ținuta și figura. Numai lui nu-i place chipul ce din cer își are parte, îl vezi cum caută în toate chipul veacului să-l poarte. Oare așa e creștinismul? Ca Israel, de exemplu, azi vițelui formalismul care e introdus în templu. Pentru el și-au dat talanță și aurul cinzăcimii și-au făcut la zeia sfință mult mai mulți ca fiii lumii. Pe ei îi privesc cum cântă până când îi prinde somnul, habar n-au că sus pe munte cei smeriți ajung la Domnul. Nu îi poți despărți de dragul zelor ce li se închină, habar n-au de rugăciune, nici că Domnul va să vină. Ah, creștine, tu chemat la mântuire, nu ți-e milă azi de tine că îți pierzi dreptul de răpire? Nu ți-e milă că îți pierzi dreptul la viața viitoare? Merită să lași tu raiul pentru pofta lumii oare? Tu cu mântuirea în mână, nu vezi că te joci cu focul? Oare câți n-au vrut să vină să-ți ocupe, frate, locul? Știi tu ce însemnează dreptul care ți-a fost dat în cer? Au fost mulți care ar fi dat totul ca să aibă așa în drept. Iar acel ce-n darul sorții i-a fost dat ca să-l primească, de la ei nici gheara morții nu au putut să-l mai răpească. S-au lăsat să-i taie în două, au dat totul de iubire, dar cu mâinile amândouă au ținut de mântuire. Au lăsat copiii din brață, au lăsat totul în lume, ei n-au vrut să știe în viață numai de-a lui Iisus nume. Chipul lui îi cucerire, fermecați de-a lui iubire, bucuroși ei se zerfiră mult doritului lor mire. O, de-ar fi ei azi în viață să privească a noastră stare, să privească a noastră viață cum stăm noi în așteptare. Noi din pragul de răpire, noi care auzim și glasul, noi care întâlnim pe cale atâtea semne la tot pasul, noi din pragul de răpire, noi în loc să-i grăbim pașii, să ne vadă în ațăpire martirii și înaintașii, să ne vadă cânezelul pentru acesta lut din fire, pentru un lut ce în 2 zile îl arunci în cimitire, fie 2, fie 10, fie 100, fie 1000, să dai raiul, să dai vecii, să dai, frate, o veșnicie, să dai tot că-ți place somnul, să lași ochii să-ți ațipe, să nu-L întâlnești pe Domnul când mai sunt câteva clipe? Cum poți sta în nepăsare? Nu vezi ceasul cum se scurtă? Deșteptare, deșteptare, generație din urmă! Scoală-te din amorțială,
Schimbă-ți astăzi obiceiul și în graba cea mai mare ia-ți candela și uleiul. Ia cu tine în prag pe mama, ia copii, ia pe tata, ia și bagă bine seama că e timpul să fii gata. Lasă hainele străine, lasă chipurile lumii, să nu se vadă la tine numai haina înțelepciunii, numai sculele de nuntă, numai haina de mireasă, să fii gata pentru nuntă. O, Iisuse, Tu ești dorul care inima ne-o frânge, adu ziua, adu ceasul când din lume ne vei strânge, adu și ne du acasă că ne tare dor de Tine și de mult de când, Iisuse, așteptăm a Ta venire. O, Iisuse, fă ca în ceasul și momentele arătării să avem un de lemn în vasă toți din pragul așteptării, să avem candela aprinsă, să avem haina de mireasă, să putem intra cu Tine în odaia cea de nuntă. Amin.